Am zis întotdeauna că vrem mai multă lumină naturală. Ce au în comun următoarele cuvinte? Vrăji, portaluri, vrăjitori. Ai vreo idee acum? Ghicitori, curaj, puteri. O ultimă încercare. Pericol, misiune, aventură. Casa Bufnițelor. Un nou sezon începe luni la 16 la Disney Channel. I know it's old news, but also bad news for everybody. People buy views, I know it's old news, but I got bad news for everybody. They don't know what to keep in store. Buy fools, no, I don't pop with that. I don't pop with that. Cel mai inovator lucru la 5G Plus este ce vom face cu el. De acum, exclusiv la Orange, ai experiențe fără limite la puterea 5G Plus în cea mai rapidă rețea din România. Orange. Mă preocupă pacienții care au dinți sensibili și probleme gingivale de care nu sunt conștienți. Pasta de dinți Sensodyne Sensitivity and Gum este eficientă datorită acțiunii sale duble, protejează dinții sensibili și îmbunătățește sănătatea gingiilor prin combaterea bacteriilor din zonele greu accesibile. Când pacienții mei caută nu doar protecție pentru dinții sensibili, le recomand Sensodyne Sensitivity and Gum. Pur și simplu funcționează. Cei mai mulți medici stomatologi recomandă Sensodyne. Ai văzut și tu cele mai noi oferte de la About You? Normal! Comandă brandurile tale preferate la super oferte, cu livrare și retur gratuite pe About You. La vârsta primelor prietenii, cei mici fac schimb de jucării și nu numai. De aceea, după un an, continuăm să îi susținem sistemul imunitar. Cu 2 cănuțe de Aptamil Nutribiotic 1 an plus pe zi, îi asigurăm necesarul zilnic de imunonutrienți prezenți în mod natural și în laptele matern. Susține sistemul imunitar al juniorului tău cu Aptamil Nutribiotic 1 an plus. Dacă ceva nu merge bine... Wow! Masă șubredă. Marmar? Asta sună destul de periculos. Ce-ar fi să lași această misiune mie și familiei Plantă? Am făcut multe chestii din astea în vale. Oh, da, maxim! Oh, haide, Ana Banana! Voi fi bine! Banana? M-am schimbat, îți amintești? Mantia ți-a luat foc din nou. Nu te mișca, uite! Acele cape chiar sunt inflamabile. Ana, ai încredere, pot să fac asta. Acum să mergem! Misiune începută! Care-i problema ta? A mea? Păi, sincer să fiu, colesterolul a fost un pic cam... Nu tu, încruntatul de acolo! Oh, haideți, familie! Nu puteți avea încredere în Marcy asta. Eu am! Cu viața mea, de fapt! Adică, privește, Broski, e într-adevăr inofensivă. Bine, da, la suprafață pare inofensivă. Dar nu vă amintiți de Sasha? Încerc să nu. Acum că ai menționat. Păi eu zic să supraveghem pe această marmură precum niște uli. Așa vom putea fi pregătiți dacă va încerca să facă ceva. Sunteți cu mine? Încă nu. Nu pot spune că sunt de acord, dar fă-ți treaba. Bine, mersi pentru nimic. Vreți să veniți și voi? Ce, noi? Bineînțeles că nu, noi suntem analiști, nu facem muncă de teren. Și ce e greșit în a face muncă de teren? Țin să vă anunț că noi, fermierii, suntem temelia societății. Ciudat! Our journey to victory has begun! Death to the NPL! Did you get any of that? It's a good show! Nu-ți plan. Mihai! De ce-mi dai lui Mihai? Pur și simplu n-ai cântat bine. Cu ce ți-a greșit-o, Mihaiță?
Ce au în comun următoarele cuvinte? Vrăji, portaluri, vrăjitori. Ai vreo idee acum? Ghicitori, curaj, puteri. O ultimă încercare. Pericol, misiune, aventură. Casa Bufnițelor. Un nou sezon începe luni la 16 la Disney Channel. Poți să-mi dai numărul tău? Numărul 2. Bine! E timpul să distrug niște magii. Prestația ta este dezamăgitoare. Fantama și mali magii. Ce au în comun următoarele cuvinte? Vrăji, portaluri, vrăjitori. Ai vreo idee acum? Ghicitori, curaj, puteri. O ultimă încercare. Pericol, misiune, aventură. Casa Bufnițelor. Un nou sezon începe luni la 16 la Disney Channel. Să ne gândim la viitor. Este locul unde ne vom petrece restul vieții noastre. Dar ce ne va aduce oare? Mega Arena din Brighton! Este un complex sportiv cu 60.000 de locuri! O scenă pentru concerte! Un parc acvatic de nivel mondial! Spații pentru plimba căței! Hopa, buton greșit! Și o cocoșerie! Deci ce părere aveți? Să construim bijuteria asta, nu? Domnișoară McGee, propunerea ta este în mod cert una îndrăzneață. Dar, din păcate, o mega arenă de 60.000 de locuri este prea mare pentru un orășel precum Brighton. Mulțumim și sperăm că într-o bună zi te vei întoarce cu o propunere mai realistă. Ziua aceea e chiar acum! Noua și îmbunătățită scenă de spectacole din Brighton! Pomește și înlocuiește. Am urmărit-o construind ambele machete și tot nu m-am așteptat la asta. Tocmai am aflat despre originala scenă de spectacole și cât de mult însemna pentru comunitate! Wow! Stai puțin! Nu o să reconstruim scena veche! Dar... Vremurile sunt grele și pur și simplu nu avem fonduri pentru asta. Îmi pare rău! Nu, mamă! Pot să păstreze gogoșile. Lasă-i să se înfrupte din visurile unei tinere rănite. Nu-i nimic, draga mea. Știm că ți-ai dat silința. Mersi, mamă. Dar eu pot mai mult. Dacă nu-mi vor da bani să repar scena, atunci voi face rost de ei de pe stradă. Oferi cât de puțin. Nu fi zgârcit, fi generos. Să ajut este frumos. Oferi oricât crezi că poți. Nu trebuie să fie mult, dar preferăm să fie mult. Nu e destul, mai mult. Tot nu-i de ajuns, mai mult. Chiar când te gândești la asta, pentru ce-ți trebuie atâția bani? Mâncare? Ah, da, foarte bine punctat. Uite aici cu bani. Imensul tău TV, criptomonedele, mașinile scumpe. Și să fim sinceri, ar cam trebui să vinzi, este mai bine așa. Mașinile electrice sunt mai bune, așa putem contribui chiar toți să scăpăm de poluare. Bani să ne oferiți și cardul să-l goliți. Haideți să fim generoși, toți banii să îi numeri. Oferi, dă-ne banii. Oferi, dă-ne banii. Ne dați toți banii. Consideră strângerea de fonduri ca fiind încheiată. Ți-a sosit eroul, uite-l, sunt eu. De unde ai făcut rost de atâta bănet, Scratch? Păi mă știi, mă descurc cu numerele. Am scăzut, am adunat, am analizat conturile, am analizat piața. Ai jefuit cumva o bancă? Molly McGee. Așa, părere proastă ai tu despre mine? Era o filială ce? Du-i înapoi, du-i înapoi! Teama de prima zi.